Salutare lume! În acest videoclip am să repar acest PC-ul. Este un PC de gaming din anul 2014. După cum se poate vedea, are instalație water cooling custom. Doar că eu am umblat aici și am deconectat toate furtunile astea din cauza că instalația asta pierdea lichid. Din păcate, cine a avut unitatea asta înainte, eu pierdut lichid exact pe la cotul ăsta pe aici. Coturile astea sunt predispuse să piardă lichid. Bine, cotul ăsta l-a avut aici în partea de jos. Așa, lichidul a curs pe placa video și a stricat-o. Uitați aici ce bubuială a făcut. Unitatea asta, când a fost aruncată la gunoi, așa a fost ceva trântit înăuntru și a îndoit câțiva condensatori de pe aici. Uitați, unul de aici este smuls. Calculatorul ăsta am să-l demontez totul bucăți și am să-l repar așa pe etape. Prima dată am să repar placa de bază sau am să o testez, oricum trebuie să o repar, trebuie să înlocuiesc toți condensatorii ăștia afectați. În spate are porturile astea, așa, da, și placa video. Deci placa video este un GTX 980, procesorul este un i7, generația 4, are 3 RAM de 8 GB și 1 de 4. Sursa este de 750 de W, am să o arăt și pe asta. Pompa este aici de sub, are două SSD-uri pe care am să le arăt și pe alea. Uitați cam așa arată deasupra. Aici din față are partea asta de conexiuni. Deci unitatea asta am luat-o din târg la prețul de 350 de lei negociat. La început cerea 500 de lei, dar am negociat la 350 din cauza problemelor care se văd aici. Acum am să desfac unitatea. Cam așa arată placa video. Cam așa arată capul ăsta de răcire. Deci așa arată cotul ăsta. Cam așa arată vasul ăsta. Acum am să desfac placa de bază. Dați un șurub, s-a desfăcut cam așa, deci nu vreau să se desfacă altfel. Deci după cum se vede, are geamul ăsta de plexiglas pe versul și eu totuși cred că capacul ăsta a fost pe partea cealaltă. Acum am să desfac și pe ăsta. Butonul ăsta l-a avut, cred că, deasupra și l-am găsit înăuntru. Cam așa arată toate firele astea puse aici. Uitați și SSD-urile, una, două. Aici se vede pompa. Așa, deci firele de la sursă. Aici are ceva legat de PSU. Astea. Aici are niște prelungitoare care văd că duce din partea asta în partea asta la altă. Uitați-mi. Așa, are și aici prelungitor. Aici are pentru ventilatoare. La urmă am desfăcut toate componentele. Așa, am dat sursa afară, memoriile, pompa. Uitați și voi ce ventilator mare are, din asta de 200. Așa, aici are un panou din asta de comandă, bănuiesc pentru instalația de water cooling. Se poate vedea acolo. Așa. Și acum am să vă arăt piesele. Până la urmă am scos și sursa de alimentare, uitați cum arată. Cam astea sunt specificațiile. Așa, deci așa arată pe partea asta.
Așa, deci e o sursă semi-modulară. Uitați numai ce porturi are aici. Uitați și ventilatorul. E plin de praf. Uitați mufele de conexiune. Deci ăsta arată așa. Are o mufă care e cu 8 pin pentru procesor și mai are încă una cu 8, doar că e despărțită în două, ca să spun așa. Asta este pompa. Deci cam așa arată pompa. Uitați firma, uitați ce porturi are aici în spate. Așa. E prinsă pe suportul ăsta de tablă. Deci da, cam așa arată. Asta e rack-ul cu memorii. Deci cam așa sunt puse SSD-urile. Am să le scot afară. Deci cam astea sunt SSD-urile. Uitați specificațiile la primul și la al doilea. Bănuiesc că unul din ele face sistemul de operare și celălalt este stocare alternativă. Probabil partiția C și partiția D. Deci cam astea sunt. Acum prima dată am să încep cu reparația acestei plăci de bază. Așa, deci am observat că a fost lovită. Așa, aici la condensatorii ăștia are ăștia doi condensatori care sunt doiți în afară, deci practic pinii sunt smulși din interior. Așa, condensatorii ăștia doi am să înlocuiesc cu ăștia alți din partea asta, deoarece nu i-am, și ăștia doi care lucrează pe RAM sau pe altceva am să-i pun alți înlocuitori. Pe urmă mai e aici condensatorul ăsta smuls, se poate vedea. Așa, aici la rami se vede că aici unde e ramul ăsta e îndoit puțin, dar e îndoit numai partea asta de răcire, dar nu-i problemă că asta o pot îndrepta. Pe urmă, așa, ca alte defecte vizuale, am observat aici o curs ceva pe chipul ăsta, se poate vedea. În rest, alte defecțiuni vizuale nu văd, deci numai atâta, deci numai asta ar fi. Deci acum am să pregătesc stația de aer cald și am să pun condensatorii ăștia înapoi. Da, și procesorul. Aici se poate vedea și memoria RAM. Acum am să încep să fac câteva măsurători. Așa, am să setez aparatul pe funcția diodă. Am să-l pun undeva pe aici. Hai să zic că îl pun aici. Am să pun o tastă la masă, aici la GND. Deci minusul ăsta l-am băgat aici la portul ăsta DVI, într-o gaură din asta, așa. Acum dacă verific GND-ul, acum lampii asta, prima dată am să verific alimentarea de 12V. Deci se pare că se încarcă. Așa. Acum am să verific alimentarea pe procesor. Procesorul este pe socketul lui. Deci aici este minusul. Și pe partea asta la altă mi-arată o rezistență. Deci încă n-am scos ăștia doi condensatori care au fost loviți. Acum am să verific condensatorii ăștia care i-am zis eu că sunt la fel ca ceilalți. Dacă măsor aici, observ că se încarcă. Dacă pun o tastă la masă, aici se pare că se încarcă. Pe partea asta la altă mi-arată că e la masă. Deci ăștia doi condensatori care sunt la fel nu au treabă cu alimentarea de pe procesor. Aici mai jos unde e condensatorul ăla smuls, am să verific acum să pun o tastă. Deci o parte e la masă, așa, și cealaltă parte văd că se încarcă ușor. Văd că a rămas așa la impedanța asta. Acum, așa din măsurătorile pe care le-am făcut, am observat că nu am scurt circuit pe placa de bază. Deci acum am să iau stația de aer cald și am să înlocuiesc condensatorii ăștia care sunt loviți. La urmă am montat toate piesele, am lipit și condensatorul ăsta lipsă, așa, am conectat sursa pe care o avea, numai că am suflat-o de praf, așa. Am pus procesorul înapoi, am pus sistemul ăsta de răcire doar așa provizoriu, am pus memoria RAM, am conectat monitorul prin HDMI, mouse-ul și tastatura, așa, deci acum am să-i dau drumul, dar înainte de asta, ca să spun așa, condensatorii ăia doi de acolo nu i-am putut înlocui deoarece nu am LED con din ăla cu vârf instant, așa că o să rămână tot aia. Acum am să pornesc. Deja au pornit. Uitați, s-a aprins cu roșu.
deja s-a aprins. Uitați aici cum a apărut. Cam așa a apărut. Am să apăs pe F1. Se pare că detectează memoria RAM, la fel și procesorul. Am să setez limba pe engleză, modul avansat. Se vede cum e setat aici. Deci a fost setat pe limba germană. Uitați din ce an e versiunea de BIOS, din 2012. Deci aș putea să-i fac update la versiunea de BIOS. Aici văd că mi-arată temperatura asta foarte ridicată și nu știu de ce. Cred că am să-l opresc. Mă gândesc că poate de asta mi-arată temperatura ridicată, din cauza că coolerul nu este presat cu pastă pe procesor. Procesorul se simte fierbinte. De-abia pot să ții mâna pe el. Până la urmă am să-i montez un sistem de răcire mai serios. Că sistemul ăsta nu-l pot presa cum trebuie, uitați voi, deci are alt sistem de prindere. Și nu am nicio șansă să-l prind aici. Așa că am să recurg la o răcire ceva mai slăbuță. Dar uitați, cam asta ar fi. Are șuruburile, are partea de prindere pe spate. Deci cam asta am eu în dotare acum și pe asta am să o pun. Deci da. La urmă i-am montat sistemul ăsta de răcire pe backplate-ul ăla de la water cooling. Deci filetul ăsta de la șurub se potrivește cu acel backplate. Așa am folosit pastă din asta. Uitați, cam așa arată pasta. E pastă pentru panouri solare, dar se potrivește și la procesoare și la plăci video. Așa, acum am să-i dau drumul. Numai să nu mi-ating firul ăsta pe aici. Acum am să arăt ecranul. Să văd dacă intră în setări. A intrat. Uitați temperatura. Văd că acum merge cu 21 de grade. Până la urmă i-am montat și sistemul de operare. Deci sistemul de operare este pe acest SSD. Așa, acum am să-i dau power. A pornit. Văd că durează ceva până pornește. Până la urmă a pornit. Chestia e că avea parolă și am pus 4 de 0. Acum văd că se încarcă. Nu știu dacă am nimerit parola. Se pare că n-am nimerit parola. Am să încerc 1, 2, 3, 4. Nici asta nu-i. Am să încerc așa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nici asta-i. Mai încerc o dată 4 de 0. Deci din păcate nu știu care este parola. Până la urmă am conectat acest SSD pe placă. Deci este un SSD de tip M2. Stocarea este de 512 GB. Windows-ul am să-l instalez. Windows-ul am să-l instalez prin acest stick. Deci pe stick-ul ăsta am Windows 10. Acum am să pornesc. Se pare că a luat-o. Se pare că există o problemă cu partea de stocare. De ce nu reușeam să instalez Windows-ul pe SSD? Uitați, deci trebuia să setez modul ăsta SATA Express pe M2. Înainte era setat pe auto, așa că l-am setat pe M2. Ăsta la SATA Express l-am dezactivat. Așa, deci acum am să încerc din nou să instalez Windows-ul. Și se pare că tot nu funcționează. Din păcate nu pot instala Windows-ul pe acest SSD din cauza că este un SSD NVMe și placa de bază nu suportă aceste tipuri de SSD-uri. Se vede că scrie și pe el. Așa, deci până la urmă să rămân tot la SSD-urile clasice cu SATA. Așa că da, asta e, SSD-ul ăsta se poate folosi doar ca stocare pe acest sistem. Până la urmă am conectat SSD-ul de 500 de GB, așa pe portul SATA Express. Am să dau Next. Deci acum începe instalarea.
Am să dau skip la partea asta de instalare, deoarece oricum știți și voi cum se instalează Windows-ul, așa că am să arăt direct în desktop și am să instalez și driverul de la placa video. Urma am terminat de instalat Windows-ul, uitați specificațiile, așa. Acum am să-i fac aici un stres test. Fac. Deci cam ăsta e punctajul. Au ajuns, dați la, deci aproape la 4,2 GHz. Așa. Deci cam ăsta e punctajul lui. Ventilatorul a început să audă mai tare. Totuși, radiatorul ăsta este destul de rece. Bă, gândesc că poate și pasta termoconductoare nu este chiar atât de potrivită. Radiatoarele astea sunt călduțe așa, nu foarte tare. Memoria RAM la fel. Punctajul ăsta văd că se ține la fel. Totuși, după cum îl văd eu, se pare că punctajul stă undeva, să spun așa, cât un i5 din a 8-a generație. Acum am să fac un test la jocul ăsta. Așa rulează undeva cam la vreo 20 de FPS-uri la ochi. Așa setările, uitați și voi Full HD aici, aici pe High. Așa la 20 de FPS-uri, să zic, dacă mai scazi rezoluția, tinde să meargă spre 60, să spun așa, dar na, totuși nu e o placă video pe care să te joci jocuri mai mari. Acum am să încerc să repar placa video, deci se poate vedea pe blocul de water cooling că scrie că este de la GTX 980. Așa la prima vedere să spun, uitați și voi ce curbură are aici. Sper că se poate vedea. Pe verso se vede aici unde o bubuit. De obicei lucrul ăsta se întâmplă și dacă încerci să-l ștergi cu șervețel umed în timp ce este pornit. Am mai văzut faze din astea. Aici, după ce o bubuit, cine a umblat înăuntru, a trântit ceva înăuntru și o zburat niște piese. Aici se poate vedea că cablajul este tăiat. Deci cam așa. În partea asta are două SMD-uri rupte. Aici are 2 tranzistori. Se vede că aici trebuia să aibă 2 tranzistori. Așa, mai are aici un condensator care este rupt. În rest, cam asta ar fi. Acum am să setez multimetru pe funcția buzzer. Așa. Și am să verific dacă are ceva în scurt circuit. Prima dată am să verific aici pe alimentarea de 12V. Se pare că se încarcă. Așa, deci aici nu există scurt circuit. Acum am să pun o tastă din asta la masă și am să verific alimentările astea de 5V și de 3V. Deci aici văd că arată 476 pe buzzer și în partea asta la altă văd că începe să crească. Văd că s-a oprit la valoarea asta. Așa, aici dacă măsori pe condensatorii ăștia între capete, da și voi ce mi-arată. La fel și pe ăsta la alt. Așa, în schimb dacă măsori pe partea asta la altă mi-arată tot la fel. Dacă măsori pe condensatorul ăsta mic de aici, asta ar trebui să fie, bănuiesc, memoria RAM, dar nu știu sigur. Acum, na, aici acum să măsor pe partea asta. Aici dacă pun, uitați, deci se încarcă. Așa. Da. Acum am să disfac partea asta de răcire ca să văd ce este de disrupt. Oricum eu am mai disfăcut odată și am curățat de pastă. Așa că, na, nu e nimic atroznit aici de disruptă. Deci acum am să disfac.
Deci se pare că s-a desfăcut. Cam așa arată placa video. Eu am să dau padurile astea jos, pentru că vreau să văd ce tip de memorie are. Se poate vedea că are memorie de la Samsung. Se întorc așa. Cam așa arată pe placă pe aici. Acum am să măsor cu aparatul pe funcția buzzer condensatorii ăștia să văd ce impedanță îmi dă. Deci îmi dă 5 ohmi. Cam așa, dacă măsor pe condensatorii ăștia. La fel și aici. Aici mi arată 18. Pe condensatorul ăsta la fel. Aici mi arată 5. La fel. Aici văd că nu... Aici nu știu de ce nu mi arată nimica. Nu făcea contact. Dar tot 5. 0,6 aici. Până la urmă va trebui să îndepărtez ăștia doi condensatori bubuiți de aici și să fac alte măsurători. Poate așa scap de scurt circuit. Până la urmă am reparat-o, adică încă nu sunt sigur dacă funcționează. Aici am înlocuit condensatorii ăștia pârliți. I-am pus alții de aceeași valoare, doar că sunt un pic mai groși. Aici la ieșirea asta pe HDMI am găsit 2 tranzistori, i-am scos de pe altă placă. La fel și condensatorii ăia mici de acolo. Și încă unul din partea asta de aici. Am să dau mai mare așa ca să vadă. Și aici unde îs rupti contactele astea, se poate vedea. Aici un contact nu este conectat nicăieri pe placă și celălalt contact face partea de LED, adică aici este portul pentru LED-ul ăla, așa că nu-i mai fac contactul, că oricum nu am chestia aia cu LED-ul pe partea de răcire, așa că o să rămână așa deocamdată. Acum am să-i fac o probă, am făcut câteva măsurători, pe condensatorii ăștia am 0,5 ohmi, să zic, și pe memoria RAM am undeva la 0,30. Așa, deci, da, cam ăsta e, acum am să-i fac proba. La urmă am pus placa video pe placa de bază, i-am montat răcirea asta aici, dar nu este definitiv oricum, am pus șuruburi din astea, așa. Oricum am să-i pun și un ventilator, dar nu acum. Deci acum îl pornesc pentru prima dată și am pornit, s-a aprins LED-ul, acum să-i dau drumul. Deci a pornit. Vreau să văd dacă apare ceva imagini, văd că au apărut imagini. Așa. Vreau să văd dacă intră în BIOS, văd că a intrat în BIOS acum. Deci monitorul acum este conectat la placa video. Deci se pare că reparația a reușit deocamdată, dar asta până nu pun SSD-ul și nu instalez driverul și pornesc un joc, încă n-am de unde să știu exact. Și acum am să-l opresc. Deci acum am pus sistemul de operare. Uitați, deci acum instalez driverul. Da, văd că s-a oprit ecranul. Oricum cred că e de la driver. Din păcate nu pot să repar această placă video deoarece nu am sculele necesare. Problema vine de la memoria VRAM.
De 2 ori s-a întâmplat să cedeze sursa de alimentare pe memoriile VRAM, mutați ăștia 3 MOSFETs de aici. Are MOSFET-ul prin care trece curentul de 12 V și îl coboară la 1,5 cu ajutorul acestor 2 MOSFETs de aici. Tensiunea este de 1,5 V în momentul în care pornește, dar după ce se activează driverul, tensiunea scade la 0,9 V. Dacă las un pic mai mult, să spun așa, cam vreo 30 de secunde, tensiunea își revine, dar MOSFET-ii ăștia se încep a supraîncălzi. Memoriile VRAM se încălzesc și ele foarte ușor, dar în timp ajung și ele la o temperatură mai mare. Momentan am să o pun deoparte și am să trec la următoarea placă video, deoarece mai am încă o placă video tot așa mare ca asta, deci am să o arăt acum. Această placă video am luat-o cu 15 lei de la târg. Așa, deci placa video este un GTX 780 de 3 GB. Șuruburile astea 4 le-am scos eu pentru că mi-o trebuie la placa aia altă. Uitați ce conectori are aici. E tot așa tip turbină. Are foarte mult praf. Porturile sunt ruginite. Are praf pe ea, au fost și bușită. Aici are niște SMD-uri rupte. Pe partea asta, mai are și pe aici. Iar pe la memorii. Acum am să mă ocup de placa asta, am să lipesc aceste SMD-uri și am să-i fac o probă. Până la urmă am desfăcut răcirea. Uitați și voi ce e aici, ce s-a adunat. Așa. Deci s-a adunat o grămadă de praf. Cam așa arată. Ca să spun așa. Cam așa arată placa dinăuntru. Uitați aici. Are foarte mult praf. Numai aici ați vedeți cât praf are. Și cam așa arată. Până la urmă am lipit piesele înapoi. Uitați aici, în zona asta. Deci cam așa arată. Am lipit și aici la memorie. Uitați, doar să poate vedea unde am umblat eu cu LED-cu, nu și cu stația de aer cald. Cu stația de aer cald am încălzit placa și cu LED-cu nu am încercat să lipesc și să vede că am reușit. Deci cam asta e lucrătura. Acum am să pun la probe. Am conectat placa video la placa de bază. Deci am pus pastă tot. Mai lipsește să-i pun capacul ăsta de protecție. Așa, deci e conectat tot. Acum am să-i dau power. Deci o pornit. Acum să vă arăt pe monitor. O pornit. Da, încă nu s-a activat driverul. Acum văd că s-a activat. Da, deci îl vede. Așa arată. Cum am descărcat programul ăsta GPUZ, uitați și specificațiile. Se pare că are 35 de grade. Am să fac un test de aici. Acum a urcat temperatura la 50 de grade, 51. Până la urmă am pus capacul ăsta înapoi, așa că am să fac testul pe jocul ăsta Far Cry 5. Acum, după ce s-a încărcat meniul, am să merg la setările grafice. Deci aici apare GeForce. Așa, aici este memoria, rezoluție Full HD. La grafică e dat pe High. Aș putea să-l dau pe Ultra. Alte setări cam așa. Acum am să-i dau test.
Aici se simte cum dă căldura afară. Aici mai puțin. Procesorul, radiatorul, să spun așa, nu s-a încălzit mai deloc. Aici pe modulele astea VRAM cam frigi, să zic așa. Aici în partea asta la altă și aici frigi. În zona GPU-ului la fel. Bănuiesc că ăsta e transferul termic care se face. Deci, da, cam astea sunt rezultatele. Aș putea să montez sistemul ăsta de răcire tip waterblock pe placa video. Problema este că se potrivesc doar 7 șuruburi, adică astea 2 de aici, pe urmă astea 4 de la GPU și 1 de aici din colț. La restul trebuie să le scot prelungitoarele astea, deci se vede că se poate scoate. Aici în Windows am făcut overclock la procesor și acum am să dau stres CPU. Deci am făcut, da, stres. Așa, se vede punctajul, se vede și temperatura la procesor. Da, 79, 78 de grade. Deci cam asta e temperatura de lucru. Temperatura tot crește și dacă îl las mai mult ajunge la 90 ceva de grade. Da, și voi ce răcire are. Deci nici n-are cum să răcească așa de bine. Deci totuși mai există niște probleme aici din cauza că, uitați și voi, are adânciturile astea de la memorie. Deci aici e ridicat mai sus cupru și aici nu mai are, unde pe placa asta are 12 memorii VRAM și undeva pe aici ar rămâne gol. La fel și partea de sus și partea asta de aici. Deci practic nu prea am șanse, cine știe ce, ca să montez acest tip de sistem de răcire. Așa că am să-l las așa. În schimb, la procesor aș putea să-i pun înapoi sistemul de răcire pe lichid, sau dacă nu, am să optez la un sistem de răcire tot pe aer, doar că ceva mai mare și mai robust. Cam astea sunt testele făcute. Eu, după părerea mea, a zice că este bun. Nu mă așteptam să ruleze un joc din 2019 la FPS-urile și la setările alea, dar asta arată că încă se mai poate folosi și în ziua de astăzi. Temperaturile par să fie ok, cel puțin pe placa video, dar la procesor, pentru că am activat funcția aia de turbo, acum se încălzește foarte tare, așa că am să revin înapoi la varianta normală. Așa că voi credeți că o merita banii pe care am dat pe aceste piese, sau mai bine zis pe toată unitatea. Dacă credeți că o meritat, atunci lăsați un comentariu. Aștept părerile voastre. Dacă v-a plăcut acest tip de conținut, lăsați un like. Eu am să mai postez și altă dată când am timp. Deci, da, cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin și cu alte videoclipuri destul de curând.